Așa ai pus, Catalina. Așa. Trece acolo, ai spus. Trece la mașa ta. Da, nu, trece aici. Trece aici. Aici trece. Așa vreau eu. Trece aici. Dar trece aici, am spus. Tania, vine aici și șeți. Vine aici. Tania, trece aici. Vedeți-o, trece acolo. Da. Trece aici, am spus. Andrei, trece acolo. Trece acolo, am spus, mai departe. Nu trebuie, asta e evaluare, mai departe. Trece acolo, am spus. Trece acolo. Trece aici eu. Am gata. Andrei, vine aici. Dacă am acolo. Și-ți interesat, da? Da. Foarte interesat. Piscălim 22 mai aici. Da. Tania, trece aici. Asta nu mă este copie. Ia vii cu Andrei, am aici, Andrei. El e una foto. Liniștește. Liniștește, Andrei, Ana, ce prieteni. Așa, când a scris sunetul, eu, lucrarea și gata. Da, Ce ați acolo și scrie? dar ne-am cu spate. Scrie cu negru spate. Scriem data 22 mai, la chimie. Copie? Și date. Păi ia uite, 22 mai am scris. Ce date? Liniște. Citim atent fiecare item. La chimia? Da. Așa, trece aici. Închide gura odată. Închide gura, am spus! Eu mă duc la director. Oana! Eu mă duc la director, ți-o chem aici.